Salut! Astăzi vom vorbi despre noua serie GX de la Cougar. Avem modelul de 600W. Cutia neagră, elegantă, cuprinde toate informațiile necesare, câteva detalii despre tehnologiile proprietare Cougar, specificațiile sursei, precum și numărul conectorilor incluși. Eleganța se păstrează și înăuntru. Avem cablurile separate pentru că este o sursă modulară. Benzile pentru managementul cablurilor. Cablu de alimentare, șuruburile și stickerul Cougar, diant și user guide-ul, bineînțeles sursa. Sursa este elegantă, nuanțele de negru cu auriu fiind plăcute. Are și unele cabluri nedetașabile, acestea fiind cablul de conectare ATX, 24 de pin, foarte lung. Două PCI Express-uri, unul 6 plus 2 pin, unul 6 pin. Cablul pentru procesor de 8 pin, care se prelungește cu un cablu tot de 8 pin, care se poate desface în două, și iar se prelungește cu unul cu 4 pin. Cu totul este foarte lung, ceea ce ajută extraordinar la carcasele foarte mari. Aici avem celelalte cabluri care se prind la sursă. Aceasta are culori pentru fiecare rail în parte. Pe 12V 1 se prind perifericele, în 2 sunt cabluri deja incluse, iar pe 3, 3 și 4 sunt plăcile video.